Găsit la un nou clip. Astăzi o să gustăm ramen japonez. Nu uitați să dați un like în caz că sunteți noi pe canal, să vă abonați și hai să începem să mâncăm. Stai așa. E iute, hai să mai gust seama. Aoleu. Nati, hai vino să guști. Vino și tu, hai. Pe partea cealaltă. Sau pe acolo. Stai că pun eu pauză. A venit și sora mea, Nati, și ei să guste. Hai. Stai că îți dau eu. Să-ți dau așa mai puțin. Uite. Ia atâta. Hai, gura mare. Hai. Ia ăsta. Așa. Așa. E iute? Da. Hai, m-am gândit și eu. Hai să mai am și o gură. Mam. E și ăsta bun. Vă recomand ramen din ăsta de la Carrefour, că e bun. E nice. Carrefour unde doar acolo puteți să-l găsiți este la Carrefour de la DN1. DN1 județ Ilfov. Hai să mai luăm o gură. Mai vrei, Nati? Da. Uite, mănâncă. Ia ăsta. Hai, bagă-l în gură. Bagă-l. Hai. Aoleu. Așa. Na. Acum o să mai iau și o gură. Deci uite. Stai așa să-mi iau un pahar de apă. Așa, mai luăm o gură de apă. Aoleu. Acum hai să mai gustăm iarăși. Hai. Stai așa că-ți dau mai puțin. Uite, atâta. Așa. Hai. Hai, mai ia. Așa. Și scopul acestui video este să-i dau o notă după ce îl mănânc eu pe tot. Guri de apă. Deci când ești tu așa iute, foarte iute și pe aceea iei o gură de apă, mamă, e foarte liniștitor acum. Ce bună e. Hai să mai luăm. Hai să mai dau și mie. Hai să mai luăm câteva. Hai să mai luăm. Hai, Nati, mai ia. Vrei să-ți iau eu? Hai. Da. Ok, să-ți iau eu. Așa. Pofta. Poftă bună. Avion! Mai și ăsta. Ia cu mâna. Pe Nati o facem din Japonia. Să treci. Hai să mai luăm. Suceasa. Ales suceasa. Mamă, iute. Mama, Ce e mai iute? Ia, mă. Hai că am și început. Hai să mai vedem. Hai să mai luăm. Hai să mă luăm și mie. Hai. Hai luăm.
Să mai iau. Acum să mai luăm o gură din asta, să mai luăm. Asta. Și poate mai târziu, nu știu eu când, îi fac și eu canalul Nati. Ce ziceți? Dacă strângem 100 de like-uri la acest video, îi fac canal din prima. Acum să mai luăm zeamă. Zeama e mai iute decât pasele. Da. Avem și muzică pe fundal. Așa. Și grim. Eu zic că nu stea, eu zic că Dinamo. Dinamo. Și acest ramen a fost terminat și nota să fie un 9. Dau nota 9 pentru că e foarte iute și sustură buzele. Dar în rest e nota 9, e de calitate. Să mai luați că e bun. Ne auzim data viitoare și pa, pa!